Ia uitați aici, haideți să-l tăiem. Wow. Ia uitați. Îl vedeți? Cum arată profiterolul nostru? Cum să facem profiterol acasă? Vă salut, prietenii mei gurmanzi! Astăzi o să prezentăm o rețetă și o să vedeți cum să pregătim profiterol acasă de la zero. Prima dată pregătim aluatul, crema de vanilie și crema de ciocolată, da? Haideți să începem! Prima dată o să vă arăt ingredientele pentru aluat, da? Ca să nu ne zăpăcim. După ce termin cu aluat, începem cu crema de ciocolată și cu crema de vanilie. Haideți să vedem. Pentru aluat avem nevoie de 120 de grame de unt. Aici am o linguriță de zahăr. Dacă vreți, nu puneți zahăr, dar eu totuși pun și o linguriță de zahăr în aluat. Aici am jumătate de linguriță de sare, 3 ouă și aici am un pahar de 200 de ml. Și am folosit un pahar de apă, sunt 200 de ml de apă și un pahar de făină. Vedeți, cantități egale. Făină, dacă nu aveți același pahar, sunt exact 90 de grame de făină. Haideți să începem. Adăugăm apa, zahărul, sarea, le amestecăm puțin și aici îi adaug untul și îl lăsăm să se topească încet, încet, odată cu apa. Odată ce se încălzește apa, să topească. Când s-a topit untul, îi adăugăm făina și amestecăm bine. Da? Gata. Le-am lăsat aici 2-3 minute aici la foc și luăm cratița de pe foc. Și acum, înainte să-i punem ouăle, foarte important, lăsăm acest aluat să se răcească. Dacă punem ouăle acum fierbinți, ouăle se coc imediat, da? Ori îl schimbăm într-un recipient, ori îl lăsăm undeva pe balcon afară să se răcească. Îl lăsăm și revin imediat. Eu am aluatul deja rece, ați văzut? Iau oul, îl bat înainte puțin. Asta e damblaua mea, nu e ceva obligatoriu, da? Și adaug ouăle din unul în unul, da? Nu o să folosesc mixer, nimic, aici eu cu mâna, eu merg la Antigua. Așa. Super. S-a incorporat unul, așa o să facem cu toate, da? Punem ou aici, eu îl bat puțin, așa, și îl adăugăm. Cu toate trei facem la fel. Voi nu trebuie să le bateți, puneți-le direct. Gata. Eu am luat o lingură așa să-l simt. Aici avem aluatul nostru. Haideți să vă spun. Eu am cântărit și ouăle, pentru că de la ou la ou poate diferi. Eu am avut 180 de grame. Ouăle mele cântăreau 180 de grame, da? Aici avem aluatul nostru. Acum, ce facem? Haideți să vedem. Aici am pus o tavă, i-am pus o hârtie de copt. Aici avem un poș sau o pungă de bucătărie, cum o numiți voi, scrieți-mi în comentarii, așa mai învăț și eu de la voi câte ceva. Și începem să formăm profiterolul. Vedeți, un mic truc, am scos puțin aluat și am pus în fiecare colț. În felul acesta stă hârtia. Și acum încep să formez profiterolul. Gata, le-am terminat pe toate, nu sunt toate la fel de egale. Mă ud un pic pe mână și le aranjăm așa. Le turtim capul acesta, așa. Gata, voi aranjați-le cât de frumos puteți. Și acum le introduc în cuptorul încins la 200 de grade temperatură de sus și de jos și o să vă spun exact cât timp le las, până le văd că sunt coapte, crescute și la culoarea care mie îmi place. În acest timp, voi nu stați degeaba, dați un like, distribuiți-o cu prietenii voștri, urmăriți-mă în Facebook, Instagram și YouTube la Sevi Acasă și distribuiți cu prietenii voștri. Haideți! Crema de ciocolată. Așa nu le încurcăm. Fiți atenți aici de ce avem nevoie. Eu am pregătit același pahar, sunt 200 de ml de apă, 400 de ml de lapte, aici am pregătit 100 de grame de zahăr. Voi puteți pune mai mult sau mai puțin. Făină sunt 2 linguri pline, le-am cântărit, sunt 45 de grame de făină, 3 linguri de cacao, sunt 30 de grame de cacao, aici am 20 de grame de unt și aici, ia uitați, am 50 de grame, 5 calupuri așa, ca să le vedeți, de ciocolată amară. Da? Cu acestea spuse, trecem să pregătim crema noastră de ciocolată. Haideți. Îi adăugăm laptele și apa. Așa. Eu prima dată îi adaug zahărul. Așa. Și ajută să nu facă cocoloașe făina. Adaug făina.
Înainte să le punem la foc, le amestecăm bine, da? Îi adaug cacaua. Cum că le-am amestecat bine, îl punem la foc. A început să fiarbă, a început să îngroașe. A luat forma care vrem să-l amestecați, da? Să nu-l lăsați, deoarece se prinde de fund și o să dea un gust rău. Vedeți? Dă de câteva ori în fiert. Acum ce facem? Îi lăsăm focul mic, de la moderat spre mic, îi adăugăm untul și cele 5 cuburi de ciocolată, așa, la foc mic, să-l dau un pic mai mic focul, și le lăsăm să se topească, amestecând să nu se prindă de fund, da? A, uitați ce cremă am făcut noi aici, a, uitați ce glazurică frumoasă, aoleu, sebilică, ce ne dai tu nouă să mâncăm aici. Eu o iau de la foc și continui să o amestec, deoarece ciocolata se poate lipi. Am terminat cu crema de ciocolată, trecem la crema de vanilie. Deși în canalul meu de YouTube, la Sevia Acasă, v-am lăsat o cremă de vanilie, o cremă de patiserie, dacă nu, o găsiți aici. Eu astăzi o să pregătesc una asemănătoare și vă invit să o vedeți, da? Dacă nu, vă duceți acolo și vedeți rețeta și le umpleți cu acea cremă pentru că este la fel de bună. Haideți să vedem de ce avem nevoie pentru crema de vanilie. Am pregătit 600 de ml de lapte, 30 de ml, 30 de grame, pardon, de făină, 15 grame de amidon, un pliculeț de vanilie, o lingură, sunt 20-25 de grame de unt, un gălbenuș de ou și eu am pregătit 90 de grame de zahăr. Voi puteți să puneți mai mult sau mai puțin. Începem. Am pus cratița la foc. Da? Uitați crema de ciocolată ce frumoasă s-a făcut. Din când mai mestecăm în ea așa. Adaug zahărul, gălbenușul de ou, făina, amidonul, așa, le amestecăm bine și așteptăm să înceapă să fiarbă. A început să fiarbă, vedeți? A prins. Acum îl dăm la o parte. Îi adaug untul, așa, și îi adăugăm și praful de vanilie. Le amestecăm bine și le dăm la o parte. Bine să se topească untul și avem cremele pregătite. Gata. Haideți să vă spun aici o greșeală. Ia uitați ce frumoase erau. Imediat o să vă arăt, sunt pline de aer. Ia uitați aici. Am deschis cuptorul. Ce vreau să vă recomand? În cazul meu au stat 20 de minute. Nu deschideți cuptorul în niciun moment până nu vedeți că sunt făcute de tot, că au culoarea care vă place. Eu vă spun, crescuse mai rău decât cozonacul. Nicio problemă, înăuntru au gaură frumos, imediat o să vă arăt. Terminăm cu cremele cu tot și începem să le umplem. Cea de vanilie, ca să nu-și facă poșghiță pe deasupra, eu le-am pus folie de bucătărie, da? Vedeți ce frumos, așa? Și nu-și face. Acum, imediat, începem să umplem profiterolul. Și ce vă spun? Ați făcut mult, eu am făcut 30 în cazul meu, 30 ceva. Le luați, le umpleți, ce nu mâncați, la congelator în punguțe și când vine cineva pe la voi, le scoateți un profiterol și ziceți, le-am făcut special pentru tine, că și eu îi mai mint așa când vin. Zici, uite mă, parcă știam că vii, ți-am făcut profiterol, de unde? Le aveam în congelator. Vedeți? I-am făcut o găurică și îl umple. Facem gaură aici și Doamne. Așa? Mai și mâncăm. N-ai cum să reziști la aceste profiterole, da? Vă spun, mi-au mâncat 5-6 până acum. Eu îl pun pe ultimul și închei video aici, prietenii mei gurmanzi, pentru că nu pot să mai rezist. Sunt în spatele camerei, mănâncă unul după altul, vedeți? Hei, așteaptă-mă și pe mine. Ia, tu, unul, hai. Unul tu, unul eu. Iată. Vă invit să probați această rețetă, prietenii mei gurmanzi. Este delicioasă. Haideți, hai să mai umplem. Hai. Vă pup!
indianule.